Și fete, nu știu dacă știți, dar iShow Speed a venit în România, da. Acum vreo 2 zile a venit în România și a fost foarte tare, dar a venit și fratele lui, dacă nu mă înșel, fratelele lui, Kai Cenat, așa că astăzi o să vorbim despre amândoi, stați până la final. Puteți să vedeți că s-a întâlnit cu Mitsu, da, acesta este abia primul YouTuber, o să mai vă arăt cu ce YouTuber s-a mai întâlnit, dar acesta a fost primul YouTuber care s-a întâlnit. Aici puteți să vedeți și reacția lor când s-au întâlnit. I'm one of the biggest YouTubers in Romania and I want to meet you. Who are you? Mitsu. Mitsu? Yeah, I'm joking. I really appreciate it. Can we make a photo? Okay. So you're not one of the biggest YouTubers? One of the biggest. Yeah, 1.7 million. Okay. Sorry. He just came out of nowhere. Yeah. Smelling like ass. Aici iShow Speed s-a întâlnit cu Teo 10, da, s-a întâlnit cu Teo 10. Și am rugat pe viețile cărora le mulțumesc din suflet că datorită lor mă văd. I-am rugat să spameze chatul cu Meet Teo 10. Meet Theo Leo Zesiu? Who's that? It's Theo Zesiu in Bucharest. Nu pot să cred. Și mi-a dat mesaj. Theo Zesiu. Bro, scrie. Theo Zesiu, eu. Bro, mi-a scris. Și mergem acum să ne întâlnim, nu vine să cred. Vieța este la locație aici, m-am întâlnit cu niște abonați. Ce faceți, mă, viețile? Și a venit ăsta cu mașina, dar a trecut de noi. Am ajuns, mă, și uite-l acolo. Uite-l acolo, mă, pe Speed. Mamă, ce-am alergat după el. Speed! What's up, brother? What's up, Speed? Theo, they was spamming you in the chat, bro. Yeah, I know, bro. They are my followers. How are you? Damn, Theo. Nice to meet you, brother. How are you? I'm doing good. You like Romania? Hell yeah, I do. Yeah. Ra-ta-tu-ta-tu-ta. Da-dum-la-dum-la-da. Haide, viața mea. Băi, nu se poate. We have a great time, brother. See you, bye-bye. Cât despre Kai Cenat pot să spun că nu prea știu chiar foarte multe. Pot să vă spun numai că știu că s-a întâlnit cu un YouTuber și doar atâta știu despre el, dar poate o să revin și cu partea a doua și o să vă spun, nu știu, nu promit, dar da. Oricum, cam acesta a fost episodul. Sper că v-a plăcut, știu că a fost un video mai scurt, dar bă, eu zic că chiar a fost tare și nu uitați să dați un like, un comentariu, pentru că mă ajută și pe mine acolo.